fost președinte și fost prim-ministru al Federației Ruse, Dmitri Medvedev, ne acuză de faptul că ne încearcă tentația de a reface proiectul României Mari. Dar ce-o fi rău în chestia asta? De ce ar fi rău ca în viitor românii să se unească, să redevină ce au fost? Pe cine ar trebui să deranjeze acest lucru? Că nu avem oricum niciun fel de obiectiv strategic care să urmărească un război, să urmărească o reunificare prin acțiune militară. De ce ne condamnă Dmitri Medvedev? Cu ce încurcăm noi planurile Federației Ruse?